De la Astralis până aproape de Perla, imaginea bulevardului este stricată de panourile de protecție din fier împlântate în asfalt. Vechi de cel puțin 40 de ani, ruginite și cu vopseaua rămasă scoroșită, îndoite sau rupte, panourile din bucăți de țeavă cu diferite modele le găsim pe ambele trotuare. Din loc în loc, în gard se ivește câte o breșă, apărută fie pentru că cineva a vrut să parcheze pe trotuar, iar panoul îl încurca, fie pentru că, din cauza vechimii, a cedat de tot și nimeni nu l-a mai înlocuit. În zona Astralis, mai exact în față la fosta cofetărie Violeta, panourile sunt într-un stadiu de degradare care nu le califică decât pentru depozitele de fier vechi și nici măcar nu au toate același model. Pe o distanță de câteva sute de metri avem panouri de 3 feluri, cu cercuri, cu pătrate, cu romburi. Pe cealaltă parte de stradă găsim alt model de gărduleț, panouri mai mici, tot îndoite și nevopsite. Interesant că în acest loc gardul din bucăți de țeavă se încalecă pe alocuri cu pâlcuri de gard viu. La uscasnic, pe partea dreaptă, cum mergi spre gară, chiar la trecerea de pietoni, o bucată de panou a rămas abandonată și stingheră împlântată în trotuar. Utilă clar că nu poate fi de una singură, doar în estetică. Peste drum de Mimoza găsim alt model de gărduleț stradal, stâlpișori mici cu lanțuri între ei. Culmea e că și aici gărdulețul de țeavă și lanțuri se contopește cu gardul viu. Niște țăruși urâți împlântați în asfalt sunt și în față la Ciuperca. Pe o parte de stradă sunt mai mulți, unul mai strâm decât altul. Pe celălalt trotuar au mai rămas doar 2. Venind în sus, mai spre centru, locul dreptunghiurilor hidoase din țeavă este luat de stâlpi din fier forjat. Aceștia arată mult mai bine și sunt probabil mult mai ușor de vopsit. Îi găsim în față la Finanțe și pe partea cealaltă în fața școlii Simion Bărnuțiu. Doar că aceștia suferă în fiecare an de zilele orașului, când lanțurile dintre stâlpi sunt rupte de petrecăreții mai neciopliți din fire.